Salutare, salutare, dragi internauți! M-am implicat într-un nou proiect. Țineți aproape de contul Pastila de Share. Dați like și la pagina noastră de Facebook să fiți la curent cu o nebunie necenzurată. Deci acest proiect va fi 100% necenzurat. Vom vorbi pe bune, pe față. Uite, la ora asta, de exemplu, vreau să mă iau de Bianca Drăgușan. De ce vreau să mă iau? Pentru că, nu știu, mi se pare că este share-uită destul de bine pe internet. E tunată, e siliconată și să mărită cu ăla care prezintă mediul. Meteo, starea vremii, nu știu cum îl cheamă, dar mai multe vorbim duminică seara. Pastila de Share. Și pentru toți cei care au ceva împotriva mea, Dumnezeu fie cu voi, baftă de lovele. Pastila de Share. Mai le zic ceva? Nu le mai zic. Continuarea duminică.